Ok, hai! Bravo! Bine ați revenit la aniversarea lui Matei. După o perioadă dificilă, dar Suntem bucuroși că putem sărbători împreună. Înseamnă mult pentru noi că sunteți aici. Maria, am găsit un donator. Vă mulțumim pentru acest gest minunat. A fost decizia ei. Eu doar am respectat. Vom începe imediat. O să fie bine. mulțumesc! Dragă familie, nu ne cunoaștem, dar știu că gestul nostru a făcut diferența. Deși trist pentru familia mea, acest gest a fost făcut cu bucurie și iubire autentică. Le mulțumim în fiecare zi. Pentru că fără ei, această zi nu ar fi fost posibilă. Donarea de organe salvează vieți. Fii erou. Donează viață.